Bună ziua, lui mei frumoși! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru voi, toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu, pentru luna septembrie, bineînțeles. Vă recomand în același timp să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație, cu iubirea. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare categorie în parte. Mergeți și vedeți ce vă interesează. Și începem. Leii care au o relație. Să vedem care este atmosfera în luna septembrie din punct de vedere emoțional pentru voi. Hai să vedem primele mesaje principale, să zicem așa. Ok, unul s-a întors. Iartă-te. Interesant. Cred că a ieșit și la taur. Nu știu dacă aveți de-a face cu un taur. Vinovăție. Și schimbare. Foarte interesante mesaje, da. Interesante și destul de, hai să spunem așa, legate foarte bine între ele. Invidie. Mare atenție. În luna septembrie, taurul, nu știu de ce am zis taur, am rămas cu taurul în cap cu mesajul, cu primul mesaj de iartă-te. În luna septembrie, leul este leul care are o relație, da? Unii dintre voi sunteți îndemnați să faceți mari schimbări, profunde schimbări la voi sau în comportamentul vostru față de partenerul de viață. Avem o conotație a unor lei care au o relație, care ori ei au acuzat foarte mult și-au acuzat partenerul de viață, ori au fost arătați cu degetul, da? Au fost acuzați de ceva. Dacă tu ești cel care ai arătat cu degetul către partenerul de viață, că a făcut, că adres, nu știu, fiecare cu povestea lui, nu vreau să intru în amănunte că nu am de ce, este cazul să începi să treci peste. Mesajul cu iartă-te nu e neapărat, ok, iartă-te că ai făcut greșit lucrurile, da, ok, nu te învinovăți mai mult decât trebuie. Ok, ai dat cu bâta în baltă, ți-ai învinovățit partenerul, i-ai reproșat o grămadă de lucruri, ajunge, e ca și cum se zice ajunge, schimbă placa. Dacă tu ești cel care ai fost acuzat, schimbarea pe care tu trebuie să o faci, și îmi vine să spun, este să nu mai fii atât de, mie vine să spun moale, nu știu de ce. Poate că unii dintre voi ați acceptat să fiți arătați cu degetul, să vi se reproșeze, dacă într-adevăr a avut dreptate celălalt că ți-a reproșat anumite lucruri. Din nou, încearcă să nu cazi în plasa minții tale în care să te afunzi într-atât încât să nu reușești să repari într-un fel sau altul ceea ce s-a întâmplat. Da? Despre asta este vorba. E vorba despre o schimbare profundă în comportamentul leilor, indiferent de categoria de lei despre care vorbim. Că ești tu cel arătat cu degetul, că tu ești cel care arată cu degetul, aici depinde de cazul fiecăruia. Dar schimbarea pe care trebuie să o faceți începând cu această lună septembrie este cea de a nu mai accepta acuze, a încerca să nu te acuzi singur sau să te simți în continuare vinovat pentru ceea ce ai făcut cândva. Schimbă situația în așa fel încât să nu cazi în acea extremă. Da? Mesajul cu invidia, nu știu care e legătura lui aici. Nu văd niciun fel de... Singura legătură, să zicem așa, pe care o văd este pentru cei care arătați cu degetul. E ca și cum, uite-te la nu știu cine, da, la alte cupluri. Dacă arăți cu degetul către partenerul de viață, îl dai ca exemplu, îi dai exemple din exterior. Ca și cum, uite, da, iese din tine cumva invidia. Păi, uite, aia
Vasilica e fericită și eu nu sunt și bărbatul face nu știu ce și aici multe reproșuri, cumva așa, nu neapărat din invidie. Invidia e mai mult ranchiună, aș simți aici pentru unii dintre voi, da? Și de aia spun, treci peste, nu mai arăta cu degetul, nu te mai uita în curtea altuia cum se simte celălalt, că tu nu știi cu adevărat, niciodată nu o să știm cu adevărat ce trăiește fiecare familie. Pare, din exterior, toată lumea pare fericită pentru că trăim în niște timpuri, dragii mei, în care viața personală este foarte publică. Toată lumea arată doar frumosul, da? Dacă te duci un pic așa mai adânc în interiorul, în sânul acelei familii, acelui cuplu, ai să vezi că nu e chiar așa. Dacă faci acest lucru, încearcă să schimbi situația, că nu e ce trebuie. Hai să vedem ce ne spune tarotul și cum putem să conectăm aceste mesaje cu cărțile de tarot. Pentru lei care au o relație, care-i treaba în luna septembrie, dragii mei. Ok, a sărit, regina de cupe a sărit, sensibilitate, vulnerabilitate emoțională, poate unii dintre voi. Hai să vedem. Justiția, wow, 9 de bâte și 8 de cupe. Unii dintre voi sunteți într-o poziție, în relația voastră mă refer, sunteți într-o poziție de apărare, de neîncredere, ceva e stricat aici, ceva nu funcționează. Dacă voi aveți ceva timp de când vedeți că lucrurile nu mai funcționează între voi, Justiția, ca primă carte, vine și spune: încercați să echilibrați din nou relația dintre voi. În momentul în care încercăm, da, vedem că nu mai funcționează ceva. Dacă am ajuns la acuze grele, dacă am ajuns la arătat cu degetul, dacă am ajuns să fim noi arătați cu degetul, atât de mult ni se face lehamite că atunci când vedem cu claritate că nu există echilibru sau echitabilitate între noi doi, da? Nu există corectitudine, singurul mod de a ne apăra este să ieșim din relație. Cam asta ne arată această combinație în principiu, aș spune. Nu știu dacă neapărat este, pentru unii dintre voi e de mult gândită treaba cu despărțirea, cu divorțul sau cel puțin în luna septembrie nu aș spune că luați decizia de moment, nu pot să zic că asta este doar așa încă o contemplare pe care tu o ai, da, pentru următoarea perioadă, îmi vine să spun. E ca și cum aici ești în punctul în care zici ok, încerc să mai rezist, să văd cu adevărat și să reușesc să accept cu adevărat că singura cale este ieșirea din relație, da? Dar mie vine să spun că nu s-a luat încă decizia. Nu simt că s-a luat decizia încă. Rege de monede, magicianul și rege de cupe. Hei. Magicianul este numărul 1 din tarot, ceea ce ne spune că poate veți începe un nou capitol. Da. Poate fi o reinițiere a relației, dar este în balans, îmi vine să spun. Este pe cântar relația. E ca și cum, ok, hai să mai încercăm o dată. Sunt față în față acești doi regi, tu și celălalt. Hai să mai încercăm, e ultima dată, îmi vine să spun, e ca un fel de pact. E ultima dată când mai încercăm să facem ceva cu magicianul aici. Punem fiecare dintre noi eforturile necesare, depunem eforturile necesare, pentru că varianta este ultima oară
când mai încercăm și apoi acceptăm că nu se mai poate, da? Și fiecare pe drumul lui. Dar aș spune că e o lună a negocierii, da, negociere. O lună a negocierii. Soarele, regina de bâte și pași de monede. La capătul cărților, rege de spade. Mintea este foarte clară sau evaluarea sau negocierea care are loc este una la sânge, vine să zic așa, foarte concretă mă refer. Pentru că aici voi aveți un trecut împreună, da? Voi aveți un trecut, aveți copii, probabil, casă, de toate, ați construit multe lucruri împreună. Aici avem regi și regine. Vorbim despre persoane care au ajuns undeva. Faptul că se negociază la sânge este pentru că se acceptă într-un fel sau altul că este ultima variantă sau ultima oportunitate care încercăm să ne dăm. Rege și regina de bâte aici, poate vorbim despre două persoane foarte puternice, încrezătoare, fiecare are încrederea în sine. Compatibilitate încă există între voi, poate exista dintotdeauna. Două persoane care se pun în valoare foarte mult, care au construit, după cum am spus, ceva împreună. Copii avem aici prezenți. Deznodământul sau cel puțin dorința ar fi să se ajungă din nou să fiți fericiți. Nu am aici o confirmare sau o infirmare a faptului că veți reuși să rezolvați problemele, pentru că este momentul negocierii și momentul demonstrației. Fiecare dintre voi trebuie să vină cu ce are mai bun în el și să persevereze. Aici este vorba despre dacă încercăm să reconstruim relația asta, începem să depunem eforturi concrete. Nu mai stăm cu, nu știu, hai să zicem așa, aici cu, trebuie să se schimbe chestia asta cu arătatul cu degetul. Asta trebuie să se schimbe neapărat. Conștientizarea este aici. Dacă noi nu facem decât să trăim în relația asta, pentru că, nu știu, uite, domne, s-au întâmplat lucruri injuste, da? Incorecte, nici eu n-am făcut bine, nici tu n-ai făcut bine, hai să negociem. Încercăm să facem fiecare dintre noi tot ce putem mai bine sau să dăm tot ce avem mai bun în noi, în fiecare zi câte un pic. Să existe acel un pic mereu, să nu fie doar fac astăzi și mâine am uitat, da? Și să renunțăm, da? Aici schimbarea vine pe acest mesaj de arătat cu degetul. Să schimbăm în totalitate modalitatea în care noi înainte ne comportam. Ne scoteam ochii ca chiorii și altceva nu prea mai făceam, da? Și atunci, bineînțeles că relația ajungea, bineînțeles, să se dezechilibreze, să nu fie ok și varianta ultima, ca întotdeauna, este fiecare pe drumul lui. Nu văd, din nou, nu văd explicația acestei cărți de invidii decât doar dacă vă comparați cu alte cupluri. Greșit, nu te compara, nu mai încerca să arăți către ce bine îi merge lui ăla și ce fericită e nu știu cine și nu, exclus. O lună a negocierii, aș spune, în cuplu pentru lei. Hai să vedem ce spune acest oracol. Wow! Izolare, este momentul să te deconectezi de lume. Dacă vorbim despre aceste persoane care, într-adevăr, vorbim de faptul că te compari cu alte cupluri, îți compari cuplul tău cu altele, e ca și cum rupe-te și vezi de grădina ta aici, pentru că voi aveți toate posibilitățile să faceți
atât, hai să zicem așa, să întoarceți spatele și să ziceți gata, eu nu mai vreau, dar aveți posibilitatea în același timp să faceți și rai din ce aveți și să deveniți din nou acel cuplu fericit care erați cândva. Da? Pentru asta aveți nevoie să vă vedeți de treaba voastră, de curtea voastră, de perseverență, să puneți fiecare dintre voi eforturile necesare pentru a reînvia această relație. Izolați-vă puțin de toată lumea, vedeți-vă de voi și puneți mâna și încercați să ieșiți din sentimentul de vinovăție. Acceptați aici, acceptați că ceea ce ați făcut sau ceea ce s-a întâmplat în cuplul vostru s-a întâmplat, domne, și gata. Hai să terminăm și să începem aici. Numărul 1. Începem din nou. Încet, încet. Să vedem unde ajungem de data asta. Da? Nu e vorba de a fi radical aici și cu justiția să zici gata, s-a terminat, am plecat. Nu e vorba despre asta. Nu simt asta. Că unii dintre voi, asta e impulsul vostru, asta deja e o etalare personală. Nu. Conversații cu inima deschisă. Aveți nevoie să comunicați. Da? Nu să vă ascundeți aici în spatele apărării personale niciunul dintre voi. Bâtele înseamnă comunicare. Avem regele și regina de bâte. Puneți mâna și vorbiți. Dar nu vorbiți așa din, vezi, Doamne, din nou cu degetul către celălalt. Sunteți la fel. Fiecare dintre voi probabil că are impulsul să arate către celălalt. Priviți-vă un pic în oglindă să vedeți ce vă reproșați, că poate vă dați seama că vă reproșați exact ceea ce pardon, vă reproșați exact ceea ce nu vă place, nu acceptați la celălalt, proiectați în celălalt, dar de fapt și voi faceți același lucru sau comportamentul este același, da? Atenție mare la proiecții. Așadar, conversații cu inima deschisă, vorbește sincer despre ceea ce simți cu partenerul tău. Na, ce să zic? Eliberează-te. Este momentul să îți preiei controlul asupra vieții tale. Dacă aici vorbim despre comparații sau învinovățiri sau învinovățire, tu te învinovățești, eliberează-te de prostiile astea, schimbă situația. Exact ceea ce spuneam mai devreme cu cartea Moartea, cu mesajul schimbării. Da? Nu mai face ce ai făcut până acum. Ai conștientizat, ok, mergi mai departe, încearcă să faci partea ta de treabă în această relație, munca ta și celălalt să-și facă munca lui și încercați să vorbiți ca să puteți să ajungeți la o negociere cu acele discuții cu inima deschisă. Cam despre asta e vorba, dragi lei, aveți treabă. Hai să vedem cei singuri care-i treaba din punct de vedere emoțional pentru voi, dragii mei. Pentru lei singur, luna septembrie, iubire, ce se arată pe plan sentimental. Lasă-te în mâna lui Dumnezeu, ca și cum. Nu cred că e prima oară când văd la voi mesajul ăsta. Nu, îmi sună foarte mult. Schimbare și la voi. Și voi trebuie să faceți o mare schimbare în viața voastră sentimentală. Pierderea puterii. Avem un nu aici. Foarte interesant. Dacă unii dintre voi treceți printr-o perioadă zbuciumată din punct de vedere emoțional și aici nu mai aveți încredere în nimic, pentru că acest mesaj ne spune să te lași în mâna Universului, în mâna lui Dumnezeu, dar tu ai așa, ca și cum ai o intenție să te lași, dar nu te lași până la capăt. Aceste două degete nu se unesc. Și mie asta îmi spune că tu
ești reticent în continuare din cauza acelor foste relații sau ce s-a întâmplat din punct de vedere sentimental în viața ta în alte relații. Nu te văd încrezător și moartea aici, da, schimbarea, vine și mesajul, schimbă acest aspect al tău de a nu duce, de a nu crede cu adevărat că mai poți fi fericit, că mai poți găsi pe cineva în această viață. Fă ceva cu tine. Transformă această nesiguranță, această frică ar putea să fie, pentru că te lasă fără esență. Pierderea puterii, tu ești un semn foarte puternic, un semn zodiacal foarte puternic. Dacă leul își pierde puterea, leul își pierde strălucirea. Acum o să ziceți, da, leul nu are nevoie de nimeni în viața lui, bla, bla, bla. Nu mă interesează acest aspect. Da? Tu poți să fii cât vrei tu de puternic, să-mi spui mie că ești cât cel mai tare din parcare, tu ai o inimă. Leul guvernează inima în corpul uman. O inimă care bate. Și când inima bate există sentimente. Că tu te ascunzi în spatele fricilor și a neîncrederii, dar nu le arăți, nu te face mai puternic. Te face mai puțin puternic. Da. Avem un nu aici. Nu știu la ce se referă. Nu știu ce refuzie. Poate că e refuzul tău, tot timpul refuzi. Nu mai întrebe nimeni, nu, eu sunt independent, eu sunt, nu știu, abar n-am ce spui tu. Nu mai cred, nu mai vreau, n-am nevoie de schimbare, atenție, cei care, eu nu mi-am pierdut puterea, cei care negați atât de multe lucruri, sunteți cei care aveți cele mai mari probleme, da? De ego vorbim aici, probleme de ego. Hai să vedem. Și vorbesc din cunoștință de cauză pentru că cunosc leul foarte bine, da? Hai să vedem. Ce spune tarotul? Cavalerul de monede a sărit. Cineva se îndreaptă către tine, un semn de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. 9 de monede. Uite-l, că a ieșit. Cavaler de monede. 6 de monede. Multe monede pentru un leu. Există o persoană care vrea să aibă o relație cu tine. Dar tu ești prea mândru aici. Ești prea... Tu refuzi aici persoana asta. Tu ești cel care zice nu. Să știi că e o persoană de încredere. Uite-l aici, îl avem. Persoană de încredere. Faptul că tu nu ai încredere în această persoană îmi arată faptul că tu trebuie să faci o mare schimbare în tine. Ok? Nimeni nu-ți ia puterea dacă tu crezi, dacă tu ai încredere. Pentru că ești destul de puternic, în esență, ca să depășești o situație în cazul în care, de exemplu, persoana asta care se îndreaptă către tine sau care deja o cunoști, nu va fi să fie cu tine, să zicem așa, ai o forță interioară extraordinară ca să te repui pe picioare. Dar asta nu înseamnă că trebuie să spui din start nu. Niciodată nu o să te las nu o să mă las eu, de fapt, în totalitate să am încredere sau să mă deschid în totalitate. Dacă asta este, dacă rezonezi cu aceste mesaje, această persoană vine, este o persoană corectă, este o persoană generoasă, este o persoană care vrea să construiască, este o persoană care îți poate aduce sau cu care poți avea o relație echilibrată. Ideea este că tu trebuie să
te echilibrezi întâi pe tine. Tu ai de făcut o mare schimbare în tine. Schimbare care are legătură cu mă las. Mă las, îmi dau voie. Aici cu primul mesaj. 8 de monede, continuăm cu monedele la voi. Turnul. Și 8 de bâte. Aici putem să vorbim de distanțe pentru unii dintre voi. E ca și cum nu am eu, domne, chef, că ăsta trăiește nu știu în ce țară, eu sunt nu știu în ce țară, nu mai îmi trebuie mie de-astea aici. Mai aveți conversații așa din când în când, dar nu se depun foarte multe eforturi din ce văd. Foarte interesant aici. Patru de spade și totuși 3 de monede. Măi, uitați de monede la voi și împăratul. Da, asta a pus, hai să spunem așa, de punctul pe I. Împăratul a vrut să ne încheie această etalare și să ne spună de ce se întâmplă ce se întâmplă. As de bâte avem aici. Asul de bâte ne poate vorbi despre un început nou. O nouă relație care poate înflori, unde există, e posibil aici să existe atracție între voi, dar tu să fii aici pe negativ, să zici nu mai îmi trebuiești. Tu nu, uite, dragii mei, eu nu știu ce s-a întâmplat în viața voastră, deci nu știu, pentru că aici ai avut o relație serioasă, ori ai fost căsătorit ca persoană tu, ai fost foarte decepționată, nu știu, aici ceva în tine a murit cândva. 10 de spade și moartea înseamnă moarte pe dinăuntru. Mi-a omorât toate sentimentele mine ultima relație serioasă pe care am avut-o. Nu mai simt nimic. Dar aici este vorba despre ok. Pardon. Tu ce cântărești sau ce compari între relația care te-a distrus pe dinăuntru cu persoana asta care vrea să aibă o relație de la egal la egal aici cu 6 de monede? Ce compari tu aici? Nu mai compara persoanele, că nu avem legătură unii cu alții. Suntem foarte diferiți. Tu ai 5 degete la o mână, nu e niciunul la fel. Da? Pentru că tu aici nu-ți dai voie să începi o nouă relație. E treaba ta, e problema ta, tu trezește-te aici. Dă-ți vălul jos de pe ochi, că ești foarte astupat aici, comparând fosta sau relația care te-a omorât pe tine pe dinăuntru. Ai toate șansele să începi ceva cu persoana asta, dă-ți voie, lasă-te în mâna vieții, că ea știe mai bine ca tine unde să te ducă, nu mai zice nu și nu și nu. Da. Dragii mei, mie mi-arată aici 4 de spade faptul că nu vrei să fii singur, faptul că tu arăți așa ca și cum, da, eu sunt aici foarte bine singur, nu mai îmi trebuie mie bătăi de cap, mai ales aici dacă suntem la distanță, vorbim, dar parcă câteodată mie nu-mi place ce îmi zice persoana asta, tot timpul ești ca și cum cauți un nod în papură, dar ia uite, că te consumă faptul că nu ești cu cineva, da? Împăratul îmi arată poziția ta de control, poziția ta de a, e ca și cum aici, într-un fel sau altul, nu vrei să fii singur, hai să zicem că suferi într-un fel sau altul, că nu ești singur, dar împăratul ignoră acest 3 de monede care este cartea, nu știu, hai să spunem așa, echipei, da? E ca și cum nu vreau să fiu cu cineva, dar nu sunt deschis pentru că am nevoie să am controlul total, da? Eu să domin aici. Împăratul este foarte dominant, da? Eu vreau să domin cum vreau să fac parte din echipa asta. Dragii mei lei, acum eu nu vă acuz de nimic, este treaba voastră, eu ce văd, aia spun, cam asta e.
Există o persoană care insistă la tine? Da. Poate că până la urmă persoana asta o să se sature și o să dispară. Pentru că poate să fie pentru unii dintre voi, dacă nu vorbim de o distanță, putem să vorbim de un coleg de muncă aici. Da. Sau în legătură cu, nu știu, partea financiară, un partener de afaceri, habar n-am, poate fi oricine, un colaborator cu care tu colaborezi. Și până la urmă persoana asta, dacă tot a insistat și vede că de la tine nu și nu, cu turnul aici o să renunțe, pentru că nu o să-i rămână altceva de făcut. Așa că încearcă să te gândești mai bine. Dacă vrei, într-adevăr, ești convins că tu știi mai bine, între ghilimele, că ți-e mai bine singur, na. Dacă ți-e frică că o să-ți pierzi tu puterea și să nu mai fii tu în poziția asta de împărat, trezește-te. Turnul vine cu trezire. Uite-te un pic la tine și vezi. Învață de fapt un pic despre ce e viața, pentru că partea emoțională n-are nicio legătură cu puterea sau cu controlul. Na, tu știi. Poți să mă înjure, nicio problemă. Codependență, foarte interesant. Poate controlul ăsta sau armura asta pe care o ai tu aici cu împăratul este și faptul că ți-e frică să-ți pierzi puterea și nu vrei să te lași tu așa în mâna vieții, da? Este pentru că te atașezi foarte mult, devii dependent emoțional într-un fel sau altul, da? De persoana cu care intri în relație. Poate fi una dintre fricile tale de a nu te mai lipi din nou emoțional de profund de cineva. Lasă-ți fostul partener să plece. Dragii mei, eu nu știu dacă o să mă satur vreodată să spun că iubesc tarotul. Pentru că aici ăsta care te-a omorât, cu care ai avut asta, persoana asta, da? Care te-a omorât pe dinăuntru, cea cu care tu ai avut o relație serioasă, scoate-l odată din sufletul tău și nu mai compara pe nimeni cu acea persoană. Insist să spun asta. Zice că a venit momentul să-ți purifici energia, să devii conștient de puterea personală pe care tu o ai, dar nu din ego aici, nu din ego, nu din puterea asta așa de prepotență, nu vorbim despre asta. Vorbim despre tu ești o persoană extraordinar de puternică, indiferent ce ți-a dat viața, da? Lasă-ți fostul partener să dispară din creierul tău, din mintea ta, din sufletul tău, scoate-l, aruncă-l odată la gunoi. Fă schimbarea asta, da? Moartea de 2 ori am văzut-o în etalarea voastră. E vorba de a schimba mentalitatea, de a schimba, de a îngropa ce trebuie îngropat, nu... Gata, ca și cum gata, ajunge. Iubește-te pe tine întâi, poftim, na, ce mai vrei să spun? Respectându-te pe tine însuți, devii mult mai atractiv. Eu nu zic că nu te respecti, pentru că Nouăle de monede e o carte a respectului de sine. Eu mă respect atât de mult pe mine, încât nu vreau, domne, pe nimeni în viața mea, da? Poate fi. M-am lămurit aici, ca și cum mă respect atât de mult pe mine, încât m-am lămurit că eu sunt singura persoană cu care o să trăiesc toată viața mea. Da? Dar aici e multă vanitate, nu e doar respect. Nu. Aici e foarte multă armură, îmi vine să zic. Nu pot să zic altceva. Îmi pare rău, dragi lei, nu mai am altceva pentru voi. Ai toate șansele aici să începi o relație pasională cu cineva, dar tu nu și nu. Acum, na, eu nu mai pot să zic nimic. Nu voi mai insista. Hai să vedem ce se întâmplă, care-i treaba pe partea financiară. Ups. Finanțe pentru leii mei frumoși.
septembrie 2024, tot ce ține de bani, job, afaceri, orice are legătură cu partea financiară. Zece de monede, foarte frumos. Împărăteasa, wow, prosperitate multă în luna septembrie se vede pentru lei și cavalerul de bâte. Pentru unii dintre voi este vorba, poate fi vorba despre a acționa. Acționează către a deveni din ce în ce mai prosper. Depune eforturi. Uite, aici avem acest cavaler de bâte. Ce face este că sparge lemne. Aici vedem o persoană care depune un efort. Dacă vrei să fii din ce în ce mai bine pe plan financiar, trebuie să depui foarte multe eforturi. Ai foarte mari șanse să devii foarte prosper. Avem foarte multă creativitate cu împărăteasa aici. Ești o persoană foarte creativă. E ca și cum între dorința de a avea mai mult, acțiunea eforturilor tale trebuiesc hai zicem așa, țintite, trebuie să țintești către obiectivele tale de a crea acea viață pe care ți-o dorești, abundentă din punct de vedere financiar. Pentru unii dintre voi poate fi vorba aici despre cumpărarea unei case sau construcția unei case, de ce nu? Putem să vorbim despre mărirea familiei, da? Chiar dacă aici vorbim despre bani, nu știu, ori v-ați hotărât să faceți un copil acum sau sunteți prea mulți în familie și decizia este, Doamne, hai să trecem la acțiune, să punem mâna să ne mutăm pentru că nu mai încăpem în casa asta, în apartamentul ăsta, da? Moșteniri pentru alții dintre voi poate fi dacă vorbim despre o firmă sau eforturile tale vor fi răsplătite dacă le depui, bineînțeles. Aici e vorba de muncă din greu. Ăsta sparge lemne. Nu e ușor să spargi lemne, zic eu. Da? Pajul de cupe, din nou vorbim despre creativitate. Azi de cupe, dragii mei, pentru mulți dintre voi vorbim despre și 4 de cupe. Vorbim despre planuri sau prosperitate din punct de vedere al creației voastre, a creativității. Aveți probabil obiective sau aveți pe rol anumite proiecte și aici vedem cum trebuie să te pui în acțiune. E ca și cum dorința nu este suficientă. Pajul de cupe stă și visează la cai verzi pe pereți, de exemplu. Are niște proiecte aici care pot da foarte multe roade, dar 4 de cupe ca și cum este într-o lume imaginară aici. Da? Vedem aici că e înconjurat de tot felul de licurici sau ce-or fi ăștia, da? Care e ca și cum trăim în lumea viselor. Nu mai trăi în lumea viselor, acționează dacă vrei prosperitate. 2 de spade, amânare. 5 de bâte. Poate unii dintre voi vorbim despre faptul că încă nu sunteți pregătiți pentru că există foarte multă competiție pe piață sau competitori, da, la același proiect sau același job pe care tu îl vrei, îl râvnești și aici există ceva care te dă înapoi. 2 de spade te face să amâni încă. Și 8 de cupe, foarte multe cupe aici. Nu e 8, e 6, pardon. Da. Experiențe din trecut, amintiri din trecut. Poate unii dintre voi ați avut eșecuri în trecut sau aveți de foarte mult în plan acest proiect sau acest job, dacă tu vrei să job sau casă, nu știu, gând, dragii mei, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit.
că tu vrei să-ți cumperi o casă, acum ești cu capul așa, da, vreau o casă mai mare, știu că pot să depun eforturile, să strâng bani, să nu știu ce, dar deocamdată este la nivel de fantezie. Nu îmi pot permite acum o casă, cu toate că visez de foarte mult timp la ea. Da? Cam asta este ideea ce vedem. As de bâte, avem 2 ași. Asul de bâte din nou vorbește despre creativitate și despre noi începuturi. Eu cred că tu poți să faci ceva în această lună ca să te îndrepți încet, da? Anumite acțiuni care să te facă să ajungi să-ți pui să-ți împlinești acel obiectiv. Nu mai sta doar cu gândul la aoleu, dar eu ce să fac? De exemplu, dacă vorbim despre un proiect, ce să fac? Că tot stau și mă gândesc că aș vrea să fac nu știu ce afacere, dar este competiția foarte mare, dacă nu merge, hai mai stau puțin aici, 2 de spade, da, mai stau puțin, mai mă gândesc, dar vezi că aici gândești pe negativ, persoana asta e aici, cum spun, te legi singur, te blochezi singur, îmi vine să spun. Și vezi tu, 6 de cupe este o carte a experiențelor din trecut. Poate unii dintre voi ați avut afaceri în trecut și poate n-au mers atât de bine sau ceva te trage înapoi care are legătură cu trecutul. E momentul să începi să vezi, pentru că aici avem împărăteasa. Tu ești o persoană care poate face față oricăror competitori. Ideea este să rămâi pe acțiune, să spargi lemne în continuare. Da. Lasă trecutul. Acum eu nu spun punem mâna și investește și fă nu știu ce, că o să fie bine, că avem aici împărăteasa. Nu. Când tu crezi că ceea ce tu creezi se naște din tine, poate că și alții creează ceva asemănător, dar asta e creația ta. Nimeni nu este în tine ca să creeze la fel ca tine. Despre asta e vorba, da? Ai toate șansele să inițiezi ceva. Dacă e vorba despre moștenire, puneți mâna și luați atitudine, vine să spun. Luați atitudine și mergeți, nu mai amânați. Nu mai amânați să nu mergeți la notar, de exemplu, pentru că poate voi amânați aici și de aia stagnează rezoluția acestei moșteniri. Poate fi vorba despre casa părintească. E ca și cum, domne, nu vrem să o împărțim. Nu vrem nici să o vindem, nu vrem nici să o împărțim, o lăsăm acolo, așa, tot amânăm. Avem conflicte, poate unii dintre voi sunteți în conflict cu cineva din familia voastră care, poate nu voi sunteți cei care vă împotriviți, ci ceilalți. Încercați să luați atitudine aici, cu blândețe, explicațiile persoanelor care sunt împotrivă să dezbateți acea moștenire, dați-le motivele pentru care ar trebui să se dezbată acea moștenire, îmi vine să zic. Dar aici cu blândețe, nu te duce cu toporul, da? Cu blândețe, dragii mei, să îi faceți pe ceilalți să intre să fie conștienți că nu se mai poate amâna, pentru că, știm cu toții, o casă care nu este întreținută se dărâmă. Poate ar trebui să încercați pe partea asta să explicați că poate ajungeți. Aici deocamdată eu nu văd. Avem 2 ași. 2 ași într-o etalare poate fi vorba despre o rezoluție, dar bineînțeles că nu e o etalare privată, nu pot să zic mai mult. Wow, foarte interesant mesajul pentru voi pe plan emoțional, pe plan material. Nu a ieșit niciodată această carte, dacă nu mă înșel, sau dacă a ieșit foarte, foarte de mult și nu mai mi-aduc aminte. Avem cărți
de oracol. Ia uite, poate vrei să te bagi în lumea tarotului, de ce nu? Poate unii dintre voi vă atrage foarte tare acest aspect și bineînțeles competiția este foarte mare, vedem foarte multe canale de YouTube care fac tarot și e complicat. Da, nu zic că nu, dar tu sparge lemne în continuare, că nu e niciun fel de problemă. Fiecare dintre noi avem maniera noastră de a citi cărțile de tarot. N-ai de unde să știi ce priză ai tu, eu fac etalorile cum le simt, tu le faci cum le simți, iese din tine, de-aia spun că nu amâna, nu mai amâna, fă ceva, dacă vorbim despre asta. Aici mesajul spune așa, ești capabil să percepi răspunsuri de la cărți pentru tine și pentru ceilalți sau să poți să îi ajuți, să îi orientezi pe ceilalți, da? Deci aici este vorba despre cititul în cărți de tarot. Dragii mei, treceți la acțiune, nu mai stați. Dacă vorbim despre asta, este foarte, foarte interesant. Dacă nu vorbim despre asta, ar putea să îți spună aici acest sfat, să zicem așa, să contactezi cu o persoană care îți poate citi în tarot, să îți faci o etalare privată, da? Cam asta ar putea să fie o altă variantă în cazul în care nu te atrage cititul în cărți, da? Dacă tu ești în momentul de față într-o situație din punct de vedere financiar în care tot amâni ceva, poate fi vorba despre asta, ca să poți să vezi cât de cât ce orientare poți să primești, da? Poate să fie. Hai să vedem. Sănătatea. Care-i treaba în luna septembrie cu sănătatea? Corpul fizic, tot ce ține. Dacă vedem ceva care să ne atragă atenția din punct de vedere al bolilor, vom vorbi într-un mod superficial, pentru că nu suntem medici. Încercăm doar să dăm piste, dacă vedem. Hai să vedem. Judecata. Diavolul, hei. Și lumea, wow, trei arcane majore. Se termină un ciclu aici. Unii dintre voi ați trecut printr-o chestie urâtă, îmi vine să spun, din punct de vedere al sănătății, dar se termină. E ca și cum a fost karmatic. Atenție mare, avem conotații de karma aici în toate trei cărțile. Se închide un ciclu karmic din punct de vedere al sănătății. Poate depresii, poate probleme psihologice. Aici ceva se rezolvă, ceva se iese dintr-o situație foarte complexă și complicată din punct de vedere psihologic, din punct de vedere al sănătății. 6 de bâte, 4 de spade și Marele Preot. Vor exista consecințe sau, hai să le zicem așa, îți revii. Dacă ai trecut printr-o boală grea sau poate psihologică, o depresie foarte puternică, ai luat pastile depresive, tot ce ține de această zonă, poate, de ce nu? Pentru alții dintre voi, nu neapărat depresie, vorbim aici despre boli cu transmisie sexuală, poate fi. Aici se termină în sfârșit tratamentul, dar, da, nu se termină tratamentul, pardon, se termină, se rezolvă, se închide ciclul, se termină boala într-un fel sau altul, dar, da, tu va trebui tot timpul, de acum înainte, pentru probabil toată viața, să mergi la controale regulat, pentru că tratamentul pe care va trebui să-l urmezi, va exista un tratament, nu vei scăpa de tratament din ce se observă, este unul care nu poate fi lăsat, pentru că poate recidiva boala și controlele trebuie să fie regulate. Doar așa se menține sub control. Acum depinde de context. Dacă vorbim despre o boală
hai să zicem așa, grea, da? Poate fi, după cum am zis, o depresie sau chiar ceva psihologic destul de puternic și ai fost pe antidepresive, o să-ți scoată antidepresivele în această lună, te lasă o perioadă să vadă evoluția ta, dar vor hotărî să îți facă în continuare tratament. Poate fi pentru unii dintre voi pentru toată viața, pentru alții dintre voi poate fi pe o perioadă mai lungă. Da. Cavaler de spade, temperanța și spânzuratul. Este vorba de timp aici. La capătul cărților avem 2 de monede. Există două variante. Există varianta să rămâi pe tratament sau să continui tratamentul pe care îl faci, sau există varianta să se termine tratamentul și să te lase o perioadă să vadă cum te recuperezi singur. Dar aici este vorba despre timp și despre participarea ta. Tu trebuie să vezi anumite aspecte la tine. Dacă tu ai influențe, boala cu care tu te-ai luptat, care te lasă aici fără vlagă, da? Este una psihosomatică, atenție, pentru că diavolul, temperanța, aici avem emoții. Mie îmi lasă de înțeles că unii dintre voi ați fost afectați sau cel puțin ați dezvoltat această boală din punct de vedere psihologic. Nervii, sistemul nervos a fost foarte afectat, te-a pus la pământ, ți-a declanșat o boală urâtă aici cu diavolul, dar veștile sunt unele promițătoare. Da? Tu trebuie să-ți reevaluezi stările ca să nu recidiveze, îmi vine să zic. Da? Deci aici e vorba de cântărește și gândește-te dacă e ok pentru tine să continui să fii agitat, să continui să fii așa foarte, foarte, te consumi foarte mult. Aici ca și cum pe diagonala asta avem, pe una din diagonale avem acest aspect. E momentul să se termine consumul ăsta personal, tu singur te consumi, te lupți cu cineva pe care te învinge. Tu singur te pui la pământ luptându-te pentru lucruri care poate nici măcar nu sunt ale tale. Consumul interior este unul, hai să zicem așa, pentru că tu te agiți pentru alții și îți pui sănătatea ta în pericol. Atenție mare aici, evaluează și schimbă-ți mentalitatea. Tu ai nevoie de liniște, tu nu ai nevoie să-ți bați capul pentru alții, ca să continui tu aici cu boala asta după tine. Vezi de treaba ta, lasă-i pe alții să-și facă, nu are importanță cine sunt acei alții, pentru că poate tu fiind, dacă ești o persoană, hai să zicem așa, care îți place ca toată lumea să fie bine, indiferent că vorbim despre copii, despre, nu știu, părinți și așa mai departe, tu poți să lupți cât vrei, că nu vei aduce calmul în viața nimănui. Dacă acel cineva nu vrea să aibă o viață liniștită, tu nu poți să-i liniștești viața. Tu trebuie să-ți schimbi mentalitatea. Nu lupta pentru cine nu vrea liniște și pace, tu luptă pentru liniștea ta. Pentru că tu te îmbolnăvești aici singur. Despre asta e vorba. E foarte clară etalarea, da? Na, nu mai am ce să mai zic. Hai să vedem un mesaj de la oracol. Poate fi legat de familie aici. Încheie odată pentru totdeauna. Wow, da, uite. Vezi? Încheie odată pentru totdeauna problemele cu persoanele din familia ta. Nu-ți mai faci tu, nu-ți mai sacrifica tu sănătatea, îmi vine să zic, pentru toată lumea. Fiecare pe barba lui, decât să stai tu să te duci mai repede la groapă doar pentru că vrei să fie altuia bine, dar nu te gândești la binele tău. Na, acum e alegerea ta, eu ce să zic. E alegerea ta. Da. Hai să vedem. Un mesaj pentru voi. Și vă las în pace, nu vă mai cert.
Eliberează-te de nevoia de a te plânge. Foarte interesant. Eu aici nu văd că te plângi. Aici poate vorba doar despre această agitație foarte mare în tine. Dacă tu te plângi, aoleo, nu știu, copilul meu e nefericit sau mama mea e nu știu cum sau, mă rog, părinții mei, familia mea, nepoții mei, bla bla bla. Ce care-i treaba ta? Îți aduce ție liniște și pace? Să stai așa, cum am zis mai devreme? Nu. Mesajul spune așa: evaluează cu sinceritate dacă ești un plângăcios. Indiferent dacă acele plângeri ale tale le împarți sau nu cu alții sau le păstrezi pentru tine, ești foarte predispus, a fi predispus să te plângi tot timpul este o manieră în care ar trebui să observi o situație fără să vezi că situația aia este una binecuvântată pentru cei despre care tu te plângi, da? Deci e ca și cum aici zice așa: dacă tu vrei ca cineva să trăiască în liniște și pace, să aibă o viață echilibrată, acel cineva de care tu te plângi și pentru care tu lupți să fie bine și persoana aia nu vrea, binecuvântarea despre care vorbeam în acest mesaj este că acea persoană trăiește ceea ce vrea să trăiască. Că este rău sau că este bine, cum trăiește sau cum este viața persoanei respective, este lecția lui de viață, nu este lecția ta. Las-o, ia-o ca pe o binecuvântare, bună sau rea. Nu are importanță, acea persoană cândva va învăța sau va vedea cândva că tu aveai dreptate, dar nu era pregătit sau pregătită să schimbe situația. Deci ca și cum fiecare cum își așterne, așa doarme. Trebuie să o luăm ca pe o lecție. Toți avem nevoie să învățăm lecții. Noi nu putem să schimbăm viața nimănui, indiferent cât de mult ne-ar plăcea să credem că putem. Obiectivul tău este să te eliberezi de acea de acel impuls de a te plânge și în loc să o faci, încearcă să vezi partea pozitivă sau binecuvântarea despre care vorbeam. Dacă îi este dat să trăiască într-un fel anume acelei persoane, nu ești tu cel care trebuie să lupte să schimbe situația. Tu ai grijă doar de tine, doar de sănătatea ta, lasă-i pe ceilalți să-și învețe, să-și trăiască lecțiile lor de viață. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup cu mare drag. Ne vedem data viitoare. Ciao!